Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Din triste cred cariera de actorii lui Halil este deja în decădere. Dacă plecă în străinătinați, ce producător ar dori să angajează un actor care a escut în seria I pe care 50 a făcut în viața Sila, și performanța maestrică a Sila în seria Emanet nu îl cunoaștea niciodată pe Halil. Sila 50 a conducat de mână la famă și la popularitate, pentru că înainte de acea serie nimeni nu îl cunoaștea ca compozator, cântător și cântător. Chiar nu știu ce a făcut cu Oznur de la 24 de ani, ce a făcut Oznur pentru Halil la 16 ani, absolut nimic. Acum o poate face mai pentru că imaginea și numele lui Halil este foarte nevalorată. Obositul și a vorbi despre el este acum plictisitor. Acest al treilea sezon, cred că și-a încheiat viața de actor, lucrând ca păpăpeșă și clov. Nu îi servea acele rusiniște, indecente și imorale, scenele Nanucanei. Numai un urătut de acele scene a fost Halil. Nu știu dacă va putea continua a fi model pentru azi sunt prea multe modele tinere cu fizică bună și prin toate frumoase. Poate continua pentru a compune alte cântece, este adevăr are o voce excelentă, dar tinerilor ca alți tipuri de cântece, tinerilor le place să vede pe scenă tineri cântăreți. Acum Halil are multe lucruri împotriva. Este adevărat că a fost de mult timp le-a eliberat prea târziu, a început să cânte în concerte și prea târziu a început să se actorul. Totul, cred, este deja prea târziu pentru Halil, și mai rău acum cu toate problemele care se apară. Imaginea și numele lui Halil este foarte plămată de tipul de viață pe care el dumnă și de problemele interne în cadrul producătorului. Totul e mare păcat. Acestor fani nu li se întâmplă, ei vorbesc doar din cauza a ceea ce spun și scriu alții fără să-i pese să dăuneze vieții cuiva. El și-a făcut treaba excelent doar ca aman și cea a faimei Sila. Ce faimă dacă nu ar fi jucat în moștenire, nici nu mulți dintre noi nici nu am fi cunoscut-o. A mai lucrat în 2-3 romane ca actrița în rol secundar și unul dintre cele mai amintite personaje din romane sunt protagoniștii și făcătorii. A devenit faimoasă și pentru romanul pe care i-a jucat alături de Halil și ne-am întâlnit cu ea în multe țări. De punct aceea, să nu spuneți că Halil a devenit faimos pentru ea, pentru că amândoi erau recunoscuți pentru interpretarea lor frumoasă și, în ciuda faptului că vorbesc atât de rău despre actor, nu înțeleg cum se spune atât de multe lucruri despre el pentru că nu au de-a face cu alți actori și nu vorbesc și despre ei și intră în viața lor și nu mai sunt atât de revoltătoare verbal pentru că vorbesc, dar nu arată niciodată dovezi. Demonstrează, trebuie să respecte privatul viața altora și vezi cum este viața pentru toți cei care vorbesc. Nu cred că este foarte frumos, bineînțeles că îi arătăm lui Halil specială. Dar suntem cu toții atât de fericiți că nenorocitul Halil a încurcat toată seria, expulzând-o pe talentata frumusețe Sila și aducându-i înlocuitoarea, monstrul marin, non-actrița Nanuca. Sezonul 3 nu are nimic de a face cu Emanet 1-2. Nanuca nu are talent, e slabă și fără caracter. A făcut o farsă din Halil. Circul, cuvintele pe care le am în minte sunt dezgustatoare, asta a scrie de mult. Halil, ar fi trebuit să pleci când Sila a părăsit serialul, te lupți în acest sezon, cariera ta se prăbușește cu fantoma. Halil lasă Emanet, nu ai nicio perspectivă acolo. Nanuca Namie Oznur Cula și Caramel nu merită. Nanuca Nazmie Halil a fost discreditată. Halil este un bărbat de culoare. Femeile sunt ca Nanuca. Nanuca nu este nimic mai mult decât un clov. Fără personalitate nerușinată, Nanuca este dușmanul lui Sila și Halil. Nanuca nu are caracter pentru Halil. Halil și Sila au fost evidențiați drept prinți frumoși ai lui Emanete în primul și al doilea sezon. Astăzi Halil este o broască alături de Sapa Nanuca. Episoadele care au avut un succes mondial o iau pe actrița Sila cea mai responsabilă? Că doar îl înrobeau pe Sila, pentru că era absurd, nu l-au lăsat pe schier în picioare. A fost doar tortură?
Doamne, îți mulțumesc că ai luminat mintea acestei copile numai de 23 și scos-o din iadul care o păstea. Halil, tu este traumele copilăriei, un suflet când primește iubire de mic copil și el dăruiește iubire. Îmi pare rău, nu sunt de acord cu formularea ta despre expulzarea forței din serie. Halil nu a comis prostie în legătură cu forța, ci răutate. Așa că, fără rușine, într-o complicitate cu Nazmie și pentru banii tatălui lui Anaconda să-și vândă rolul partenerului său unui op vechi înfricoșător necunoscut, cu o mătură de păr uscat pe cap, aceasta este marea ticăloșie a lui Halil. Halil se comportă cu Nanuca ca un animal în călduri, sărituri, farse, repararea hainelor. Dezgustător, nici măcar nu s-a apropiat de asta cu Sila. Privind retrospectiv, e bine că Sila a plecat. Aici doamna a vorbit despre eforturile lui Halil pentru Sila. El știe ce s-a întâmplat pe site. Și de ce nu va spune cum s-a certat Cula cu Sila, că Zeynep a vrut chiar să cheme poliția. Cum a reacționat Halil la arestarea lui Oznur Cula? O așteptam pe Nanuca. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali